Hey guys! Astăzi vom face un test de vedere în care o să vedeți dacă vedeți bine. Mă rog, o glumă de mea. Așa, hai să începem. Cu mulți credeți că această cutie de fineti este fineti. Dar de fapt nu. În această cutie de fineti, în care nu este fineti, o glumă de-a mea, așa, adică sunt Orbis! Yeah! Și Să începem testul. cu toții credeți că dacă v-aș întreba câte culori vedeți în această cutie, Vă lăsăm câteva minute să vă gândiți. Cred că toți răspundeți că este doar una. Dar dacă vă uitați cu atenție și mai apropiem un pic camera și se vede în lumină, sunt două culori. Mov și alb. Opa, a căzut? au frățior, așa îi zicem noi, frățior. Și acum, hai să vedem în lumină. Vedeți? Sunt două culori. Da, bine, asta e o iluzie super. Adică am descoperit-o azi. E o iluzie super optică. Deci, am descoperit-o azi și părea fascinantă și am vrut să o punem pe YouTube. Mă rog, orbizul este foarte interesant și îmi place să fac mâna în ele. Deci puteți să încercați și voi asta acasă. Vă pupăm! Bye!